Bine m-am regăsit, prieteni! Bună seara! România. Ce face România? Cum a ajuns România în coada Europei? O țară cu resurse imense, intrată, e adevărat că am rădat pentru ele și nu se face, fără datorii externe în democrație, mai multă sau mai puțină, și totuși cu o populație care era avidă de Occident. Văzuse într-adevăr Dallasul la televizor, gustase din vineri cafeul ăla pe care îl mai primeau cei cu rude în străinătate și aspirația către Occident era imensă. Și acum, după sondaje, pare imensă. Și totuși cum am ajuns în coada Europei? Și atunci am zis așa, hai să ne uităm un pic în istorie. Și nu la români. Că o să spui, băi, românii au avut o istorie nu știu cum. Mă uit la cei care au avut o istorie și mai urâtă decât a noastră. La Franța. O să zici, cum, domnule, Franța, acel imperiu? Da. Franța, din 1871 până în 1945, a fost un fel de suma avalanșelor de neîmpliniri. Războaie pierdute, inflație, o debusoladă, am inventat cuvântul ăsta, în mod evident, dar totală. Pierduseră și tot felul de, apoi, rușinea de la Vichy, adică aveau toate argumentele să pice în sine și să zică gata, nu mai e nimic de făcut. Și vine De Gaulle. Vine De Gaulle și zice, auzi, trebuie să facem în primul rând oamenii statului să fie impecabili. Cum să faci chestia asta? Și în 45 vine cu acea idee de modernitate pe care prin anii 30 o mai propusese într-o carte, dar despre armată, și ideea se numea așa, École Nationale d'Administration. Da, Școala Națională de Administrație. Wow! Și o să zici, băi, dar și noi avem SNSPA-ul, Colegiul Național de Apărare, etc., etc. Ei bine, ce a făcut De Gaulle? Împreună cu fostului camarad de arme, fac în felul următor. Băieți, aducem oameni doar sub 30 de ani și populăm toate instituțiile statului cu oameni sub 30 de ani. Bun, unii ar numi astăzi cu un dispreț total progresiști, useriști. Da? Și ce au făcut? Examenele erau incredibil de dure. Să intri la ENA, da? École Nationale d'Administration, da? Însemna un efort incredibil. Și acolo, atenție, statul băgase bani în educație. Dar cum? În momentul când ajungeai student acolo, erai deja plătit ca un funcționar. Băiete, ăsta este rostul tău în țara asta. Franța era distrusă. Pur și simplu, mentalul, psihicul francezilor era la pământ. Vichy-ul ăla stătea ca un fel de cocoașă pe spinarea lor și nu puteau scăpa de rușine. De atunci au intrat și în legende acele nu știu cum să zic, bancuri. Da? Singurele tancuri cu retrovizoare sunt tancurile franceze, etc., etc., etc. Bun. Pe măsură ce au absolvit școala asta, intrau în administrație, Curtea de Conturi, fisc, administrația Consiliului de Stat, administrația prezidențială, ministere. La un moment dat, mai puțin epoca lui Sarkozy, și s-a văzut că Sarkozy n-a performat, între o treime și jumătate din guverne, da, dar timp de decenii, erau formate din absolvenți ai ENA, École Nationale d'Administration. Da? Foarte mulți premieri, de la Lionel Jospin până la, uite, președintele Franței acum, merge la președinții Franței, la Macron, Mitterrand, adică sunt pur și simplu oamenii care au dus Franța în spinare. Mai mult decât atât, aveau niște obligații. Nu ești doar la birou, ești cu articole în presă, ești la televizor, ești la radio, ești pe scena publică, țineau conferințe, da, să vezi funcționarul francez, da, după ce termina serviciu, avea conferințe la universități, avea conferințe în fabrici, să explice rolul statului francez în reconstrucția Franței. Și a fost mai mult o reconstrucție a mentalității. Pentru că, v-am spus, Franța era căzută după 45. Mâna aia de oameni din jurul lui De Gaulle pur și simplu a renăscut-o dintr-o dată. Examenele la ENA se dădeau nu doar așa din legi, cum sunt la noi. Băi, memora 10 legi, ești din partidul cutare, ai intrat.
Nu. Inclusiv cultură generală. Apoi un interviu de 45 de minute în care oricine din comisie putea întreba absolut orice. De ce făceau asta? Ca să-ți vadă abilitățile tale de a vorbi cu publicul, de a putea promova o idee, să vadă și ce fel de idee ai în legătură cu relația stat-cetățean. Adică, pur și simplu, un fel de avalanșă de oameni foarte competenți, foarte verticali, tipi care, așa cum am spus, au dus în spinare toată Franța. O să spui, bine, dom'le, și cei vechi. Da, a fost o luptă cu cei vechi. Doar că cei noi, da, care erau niște, la un moment dat sunt numiți talibani ai modernității, au mers și au adus fiecare contraargumente la toate argumentele ălora vechi care vreau să fie mai conservatori, las că e bine și așa, să țin eu de mânecuța mea că de acolo vine pensia. România putea face la fel. România putea să aibă o școală națională de administrație, putea să restarteze practic propriul destin din 90 încoace. Diferența dintre De Gaulle și Iliescu nu are sens să povestim despre asta. Ok, nu are sens să povestim despre sistemul de accedere în instituțiile publice din 90 până acum. Adică gândiți-vă că avem oameni care, pe lângă faptul că scriu miau ca pisica, și dacă trebuie și dacă nu trebuie, avem oameni care nu cunosc sensul cuvântului fortuit sau sensul cuvântului finalitate și sunt foarte mândri la televizor și atenție, nimeni nu-i corectează. Nimeni nu-i corectează pentru că el este domnul deputat sau domnul senator sau domnul ministru sau domnul secretar de stat sau domnul șef al nu știu care instituții. Uitați-vă care este nivelul de evaluare. Am un partid, să zicem, eu sunt Ciolacoasă sau sunt Ciucă, ca să nu fie stânga sau dreapta, să fie amândouă. Vine unul în partid. Dom'le, eu sunt o grămadă de presiuni ca să fiu președinte la nu știu unde. Cine ești? Ce calificări ai? Unde dai examenul? Singurul tău argument este insigna de partid. Cum faci? Ce vrei să faci pentru comunitate? Și până la urmă pentru țară. Bine, sună destul de stufos și de patriotic chestia asta. Și atunci prefer să zic comunitate. Ce știi să faci? Bun, te pun șef la Avas, te pun șef la, nu știu, la Direcția Sanitar-Veterinară, te pun șef oriunde. Care e plus valoarea pe care o aduce? Unde ți școala aia în afară de facultatea de profil, dacă o ai? Da? Că de obicei la noi, dacă ai făcut un Colegiu Național de Apărare sau ai făcut o felul de chestii, zici că ești un fel de un fel de Leonardo da Vinci. Deja ești enciclopedist. Poți să mergi, cum a mers ăsta de la ANR, prima dată, el de fapt era electrician la bază, da? Și din electrician a ajuns mare mahăr la Casa Națională de Asigurări de Sănătate, de acolo pleca la ANR pe energie, pentru că știe să schimbe o priză și un întrerupător și cu asta basta. Bun, care este plus valoarea pe care o aduci comunității? Doar pentru că te-a pus partidul acolo și îți dă niște zeci de mii de euro pe lună sau cât ți-o da? Adică nu ne-am pus niciodată întrebări despre meritocrație, dar nu acea meritocrație anarhoidă. Așa cum există deja în România câteva, nu o să le zic mișcări, pagini de Facebook. Dom'le, de ce nu promovați meritocrația lui Cutărescu sau lui Cutărescu? Băieți, meritocrația este o chestiune de generații. Are un sâmbure la început, vezi, De Gaulle, are un instrument, vezi, École Nationale d'Administration, da? Și de acolo, o generație, două generații, trei generații, tot merg așa, cumva în sus. Adică au traseul ăla ascendent de care te lipești și tu pentru că faci parte din comunitate, pe care și tu îl plătești că plătești taxe și impozite și de care încet, încet beneficiezi. Nu curge laptele, nu curge mierea dintr-o dată doar pentru că ți-ai formatat un alt sistem. Dar se schimbă mentalități și mentalitatea într-o țară e la fel de importantă sau poate chiar mai importantă decât economia. Și întotdeauna am două exemple pe care le dau pentru că în istorie au fost înfiorătoare, dar astăzi sunt de succes. Finlanda, cea mai săracă țară, 917-918 și Singapore, care, cum să zic, a fost disperată insula aia când a fost independentă. Ce ne facem, fraților? N-avem nimic. Japonia, alt exemplu, 2 secole de izolare, da? Și își trimit încet, încet oamenii în Occident să vadă cum trăiesc, ce fac ea de trăiesc mai bine. Da? Și vin și după șocul ăla din 45,
Da? Dintr-o dată, e adevărat, cu o Constituție făcută de americani, investesc sume nebănuite în educație și inovație. În anii 50, să vezi Made in Japan, da, fabricat în Japonia, era echivalentul a fabrica pe vapor. Chinezăria de acum 10 ani. Da? În mai puțin de 20 de ani s-au comprimat un pic generațiile, dar toată lumea vroia un castofon japonez, o mașină japoneză, un televizor japonez. De ce? Pentru că băgaseră atâția bani în educație și în inovație, încât într-o singură generație au dat practic lecții lumii. Ce poate face România? Nu știu dacă e prea târziu. Nu e prea târziu. Poate că globalizarea e și o competiție cu care nu ținem pasul. Habar n-am. Nu sunt Mafalda, nu sunt Einstein, cu atât mai puțin. Câteodată nici Sabin German nu sunt, că și asta mă depășește uneori. Ok? Dar, măcar de acum, hai să vedem. Punem o lege că nu mai ai voie să numești politic. Uite, faci pușcărie dacă numești politic. De la subsecretar de stat în jos. Ministrul politic, președintele politic, până ajunge președinte, ministrul politic, secretarul de stat, subsecretarul de stat și după aia, dacă te-ai atins de un fir de păr al unuia care își face treaba conștiincios și tu vrei să aduci pe altul doar pentru că e membru de partid, băiete, faci tu 5 ani de pușcărie. Cât e fi tu de mare mahăr de partid care te-ai gândit, nu-i așa, că ar fi bine să spui amant acolo sau pe vărul tău sau pe mătușă ta. Și atunci ai rezolvat. Nici în Franța n-a curs lapte și n-a curs miere. Nici în Germania, distrusă după război. Nimic. Mai ales că, și în cazul Franței a fost și mai grav, pentru că Franța avea oricum o ranchiună pe americani și se perpetuează încă, din păcate, chestia asta. De Gaulle scoate Franța din NATO, de-abia Sarkozy, prin 2015, o bagă înapoi, adică rămăseseră cumva izolați. Erau prostiile politice, frustrările că marele imperiu, iată, este doar din marele tigru a mai rămas o mâță jigărită. Și totuși astăzi este Franța model de turism, model de agricultură, model de industrie, model de inovație, apropo de tot ce înseamnă energie nucleară, model de democrație până la urmă. Am zis că ar fi bine să ne uităm un pic și în istorie, ca să nu credem că suntem singuri pe pământ și dacă toți suntem singuri pe pământ, ce fain e să fim și buricul lui. V-am pupat!